Eu sunt Mihai și astăzi voi face un episod de Minecraft. Deci vom alege o hartă la nimereală, o voi alege pe asta. Au. Și dacă mai veți episoade de la mine, vă voi face. Astăzi aș vrea să terminăm un perete la o casă mare. Deci puțin din căsuța aceasta cam aicică am făcut acum ceva timp. Off camera. Fiindcă dacă nu făceam off camera, stăteam acum nu știu câte minute. Fiindcă eu am voie să stau decât 3 minute, că telefonul e prea slab. Și nu știu ce să fac. Dar ce se tot aude? Cred că zombie-ul din apă. Că aici sunt foarte mulți. Mare parte o să încercăm să terminăm. Am pierdut și un mare timp din episod. Și dacă vreți mai multe episoade cu Minecraft, că eu aș vrea să fac mai multe feluri de serii. Dar nu am jocuri interesante să vă prezint. Trebuie să încercăm să terminăm videoclipul. Ce? Și apropo, mâine va fi ziua mea. Să-mi spuneți la mulți ani în comentarii. Dăm așa. 2 minute deja, oleu. Nu o să terminăm casa în episodul de azi. Sunt trist. Dar măcar o să vorbim așa. Aoleu. Ce lag am de la casele alea mari. Și voi tăia filmarea, să știți. Deci, ne vedem după o scurtă pauză. Și cam așa arată casa. Și acum să vă arăt și interiorul. Deci aici este un loc unde înveți să taci cu arcul. Că dacă nu te pricepi, normal că nu poți să faci chestii. Deci pui așa ținta și tu trebuie să nimerești carpetul. Că vedeți că este un... Aici am pus un carpet albastru. Și cam atât a fost episodul. Am evitat puțin că a durat mult până am făcut asta. Deci, pa!